Salutare, fraților, la partea a doua din Going Balsa. Vedeți că avem o minge glob care am luat-o pe 10 lei. Nu uitați să dați like, să vă abonați. Uitați, am umblat și așa, am uitat la asta și când am dat asta pe 10 lei, am zis, voi ia să o cumpăr. Da, și să ziceți voi în comentarii care e mai frumoasă, asta sau asta. Părerea mea că e frumoasă mai asta, dar voi decideți. Nu-s prea bun eu la curve. Da. Uite ce răsund. Mă duc în ciocană. Aici credeam că m-am dus, frate. Fraților. Am văzut că v-a plăcut seria trecută și am zis să mai fac eu o serie. 3 like-uri pentru acest episod e de ajuns. Ok, swipe. Mamă, ce cream că cad aici. Ce mă speria, mă? Credeam că cădeam, adică na. Aici are șanse să cad, dar nu prea. V-am zis eu că am șanse. Dacă apăsați pe aia, skip free. Dacă apăsați pe aia de lângă, sus, dreapta, pot să vă dea înapoi de pe respawn. Să dați respawn. Ia. Nu am bani să cumpăr alte orașe, dar nu mă interesează. Pe mine vedeți? Mă interesează să dau skip. Ok, m-am speriat acolo. Mă țin. Mamă, ce era să cad. Așa am zis. Ok, să mai vedem și noi ceva aici. Prin jur. Un prieten mi-a zis că are ceva de poliție. Hai să vedem. Orașul, poate. Ok. Dacă vreți, o să fac și episoade de jocuri horror. E fix după o oră o să fac și un joc horror. Care seamănă foarte un SpongeBob. Pantaloni pătrați. Se numește SpongeBob Evil. Ok, hai. Sper să vă placă jocul. Tot 3 like-uri să strângem la acest episod. Bye. Oh, trebuie să mă duc jos. Partea mea preferată. Nu știam că o să cad. Pe bune. Nu, iar. Nu trebuie să mă grăbesc. Hopa. Mi-aduce aminte de un joc care îl juca Max pe calculator. Pa!